Rugăm acum juriul să ne prezinte notele pentru Rose și Jack. Mulțumim. Andra și Măruță. Mulțumim. Romeo și Julieta. Mulțumim. Irinel și Monica Columbianu. Mulțumim. Zoro și Elena. Mulțumim. David și Victoria Beckham. Și colegii noștri știu dansa și cânta, știu iubi și se știu răzbuna, sunt geloși și le trece, dar îi lăsăm pe ei să vă explice cum stau lucrurile când ești prea plin de sine. Impunătoare ca o stăpână, domnișoară, te rog, pune frână. Nu mă salut și deja vrei să mă... Te vrei să spui că sunt golan? Ai grijă, ca să ajungi la mine acasă știi că-ți trebuie viză. Ai greșit, dar nu te pot uita. Tu ai fost și ai rămas prima mea iubire. A trecut atâta timp, mai știu să-ți spun ce simt. Și mi-e dor de tine, mi-e dor de noi. Și-aș vrea să te am lângă mine. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Îmi plac ochii tăi, m-am îndrăgostit de tine. Îmi plac ochii tăi, mă nebune. Băieții plâng câteodată. Și băieții plâng, nu-i așa? Sunt frumos ce față am de gigolo. Mor femeile pe mine, ce mișto. În nopțile înapoi și zilele cu soare, dăm visele înapoi, chiar dacă știu că doare. Cum am ajuns să te iubesc, nici până azi nu știu. Iubește femeile și moarte după mine. Hai acasă, hai cu mine, hai cu mine să pornim la drum. Vin, vin, băieții după tine. N-ai unde să fugi, că peste tot suntem noi. Ce loc tu mai lipsă? For all those times you stood by me, for all the truth you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true. Dorele, ne mișcăm și noi mai cu talent. La sfârșit ce să vezi, ăla amigul de respira greu, îl știi.
Era ta sumă. I am your father. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Ce bine pare că ai luat țeapă, ce bine pare că ai pierdut, că toate hainele ți-au intrat la apă, că nu mai ai nimic din tot ce ai avut. Ce bine pare că ai luat țeapă, ce bine pare că ai pierdut, că toate hainele ți-au intrat la apă, că nu mai ai nimic din tot ce ai avut. În continuare, concurenții ne vor demonstra că în iubire nu doar frumusețea exterioară contează, ci și cea interioară, dovedită printr-o rațiune limpede și o minte ascuțită. Vom începe, deci, proba de cultură generală. Rugăm perechile să poftească în scenă. Rose și Jack. Concurenții vor răspunde la două întrebări, una referitoare la povestea lor de dragoste, iar cealaltă își vor putea dovedi cunoștințele generale despre iubire, având la dispoziție patru variante de răspuns, dintre care doar unul este corect. Jurul va aprecia cu nota 10 fiecare răspuns corect, iar cel incorrect nu va fi punctat. Jack și Rose. Iubirea lor a atins adâncurile mării, a fost atât de puternică încât doar moartea din mai a putut sta în calea lor, trăind un minunat vis pe cel mai mare pachebot din lume, Titanic, care s-a scufundat în anul... ...1912. Răspuns corect. Andra și Măruță. Cuplul autohton celebru Andra și Măruță dovedesc că iubirea triumfă chiar dacă paparații sunt mereu cu obiectivele camerelor de filmat asupra lor. Ca o încununare a dragostelor, de 16 martie 2012, Dumnezeu le-a dăruit un prunct, care este numele micuțului. David. Răspuns corect. Se știe că familia Juliette nu se înțelegea cu familia lui Romeo, astfel încât Juliette a fost promisă lui... Nu știu. A fost promisă lui... Nu știu nimic. Romeo... Nu Romeo. Răspuns greșit. A fost promisă lui Paris. Răspuns corect. Deși căsnicia lor s-a destrâmat, aparent fără nicio șansă de reconciliere, Irinel și Monica au rezistat ca și cuplu mai mult decât ar fi bănuit lumea, trecând și peste barierele diferenței de vârstă de doar 29 de ani. Cât timp a durat mariajul lor? 8 ani.
Răspuns greșit. Răspunsul corect era 5-6 ani. Zorro și Elena. Alejandro de la Vega este antrenat de autenticul Zorro, Diego de la Vega, tatăl adevărat al Elenei. Răzbunarea bătrânului Diego este clar motivată, dar tânărul Zorro de ce vrea să se răzbune pe Don Rafael Montero? Pentru că l-au ucis? Pentru că l-a închis și i-a ucis nevasta. Și a furat-o pe Elena. Răspuns greșit, pentru că Don Rafael i-a ucis fratele. Unul dintre cele mai mediatizate cupluri care îi respectă legămintele matrimoniale și păstrează intactă iubirea declarată, deși în lumea reflectoarelor puține vedete reușesc acest lucru. De cât timp sunt căsătoriți cei doi? De 13 ani. Răspuns corect. Mulțumim pentru că sunt alături de noi, Dan Reghin TV și Gliga TV. Cuplu numărul 1, să arate numărul. Numărul 2. Celine Dion are în repertorul său melodii de dragoste, printre care și Power Off, ce cuvânt lipsește? Variantele. Power of Love. Răspuns corect. Cuplul numărul 2. Întrebarea numărul 3. La ce se referă prima poruncă din Biblie? Iubire. Răspuns corect. Vă mulțumim. Cuplul numărul 6. Care este iubita actuală a lui Botezatu? Nu are. Răspuns corect. Cuplul numărul 4. Întrebarea, vă rog. 1. Ce lipsește din sintagma dureros de dulce din poezia eminesciană Odă în metru antri? Iubire. Greșit. Răspunsul corect era suferință. Zorro și Elena. Întrebarea numărul 5. Valentine's Day se sărbătorește în Occident pe 14 februarie. Ce echivalent are această sărbătoare în țara noastră?
Dragobetele. Răspuns corect. Perechea numărul 5, 6. Pașii mei s-au ascuns în umbra ta, nu i-am mai văzut de mult, în urma lor a rămas glasul pe care uneori îl mai ascult. Cărui formație îi aparține aceste versuri? Iris. Răspuns greșit. Răspunsul corect era Proconsul. Notele pentru Rose și Jack. Notele pentru Andra și Măruță. Mulțumim. Notele pentru Romeo și Julieta. Irinel și Monica Columbianu. Nu se punctează dacă nu au răspuns corect. Zoro și Elena. Mulțumim. Urmează Ina. David și Victoria Beckham. Păi da, te-au răspuns după aia. No, cine putre să zic? Nu. Am anunțat mai devreme că avem talente în muzică, astfel încât colegii noștri vă vor impresiona cu o melodie de dragoste care vă va aduce într-un tărâm al iubirii. Cred și eu că melodia Inei, Tu și eu, te duce acolo. Hai să-i ascultăm. Să te iubesc până la soare. Tu și eu ne vom iubi. Tu și eu. Tu și eu. Tu și eu. Chiar dacă știu că mesajele nu le citesc, în visul meu mereu tu mă regăsești. Ai sunt tot mereu, nu te gândi doar la ea, ca tu ai vrea. Aș vrea să zbor până la stele fără să mă opresc, în drumul meu prin viață să te găsesc. Nu-ți vor pe goale când îmi spun te iubesc, hai strigă tare! Și eu ne vom iubi mereu și ne vom privi din adâncul inimii până la soare. Reușesc să te iubesc până la soare. Tu și
și eu ne vom iubi mereu și ne vom privi din adâncul inimii până la soare. Reușesc să te iubesc până la soare. Să te iubesc până la soare. Dragostea nu este ușoară, cere și sacrificii, implicare, răbdare, multă răbdare. Se spune că fetele sunt capricioase, dar din proba ce urmează ne putem da seama că băieții sunt probabil mai pretențioși. Aceștia le cer fetelor ca în decurs de 3 minute să caute și să le aducă din public câte un obiect de vestimentație sau accesorii extrase de iubitele lor din bolul oferit de organizator. Rugăm primele 3 concurente să extragă obiectele pe care trebuie să le găsească. Rugăm concurenții să poftească în scenă. Iar juriul îi atragem atenția că prima concurentă ajunsă pe scenă cu obiectul găsit va primi nota 10, a doua 9 și a treia 8. Următoarelor 3 concurente li se cer obiectele care urmează. Un ceas alb. O eșarfă roz. Un pantof roșu. O pereche de ochelari, vedere. Brățară de argint. Cheile de la mașină. Start cronometru. Primele 3. Cât de departe să-mi duc inima ca să nu se atingă de tine. Cât de departe să-mi duc dragostea ca să nu se întoarcă la mine. Cât de departe să colim pe pământ, fără liniște sau fără bine. Cât de departe aș pleca, tot n-ar fi prea departe. Departe de tine. Cât de departe, cât de departe, cât de departe. Cât de departe să-mi duc dragostea, departe de tine. Cât de departe, cât de departe, cât de departe, cât de departe, cât de departe aș fugi pe pământ, m-aș întoarce la tine. Și cât de departe gândul să mi-l ascund, ca să nu-mi amintească de tine. Și cât de adânc să-mi îngrop inima, ca să nu se mai zbată în mine. Marea întreagă n-ar putea scufunda toată dragostea asta, știi bine. Oricât de departe aș fugi, tot n-ar fi prea departe. Departe de tine. Cât de departe, cât de departe, cât de departe, cât de departe, cât de departe să-mi duc dragostea, departe de tine.
cât de departe, cât de departe, cât de departe, cât de departe, cât de departe aș fugi pe pământ, m-aș întoarce la tine. Vă rugăm notele pentru primele trei. Aveți nevoie de timp? Da, trebuia primele trei. Repetăm proba.